România, țara pe care am vizitat-o când eram mai mici, dar pe care nu o prioritizam niciodată când venea vorba de călătorii. Un loc cu autenticitate, cultură și o multitudine de peisaje naturale care ne așteaptă cu minți să le descoperim, să le spunem povestea. În acest videoclip vom explora o parte din acestea, străbătând împrejurimile orașului medieval Râșnov. Vom vedea asta, asta și asta. Noi suntem Bianca și Vlăduț, iar astăzi mergem într-o escapadă prin munții României. Bun venit în Râșnov! Râșnovul este un oraș mic cu doar 16.000 de locuitori, dar care este vizitat pe tot parcursul anului, pentru că turiștii vin aici nu doar să viziteze cetatea Râșnov, cea pe care o vedeți și în spatele meu, ci folosesc orașul și ca o bază ieftină pentru a explora împrejurimile. Râșnov astăzi se află în Transilvania, însă în trecut făcea parte din regiunea săsească Burzenland. Prima sa menționare apare în anul 1331 cu numele de Rosenau, care are la bază cuvântul roză, iar într-o traducere liberă ar însemna Valea Trandafirilor. De aici vine și stema orașului, care are 3 trandafiri pe ea. Începem din Piața Unirii, care odată a fost centrul politic și spiritual al comunității de sași. Totodată de aici putem observa și două monumente care atestă moștenirea acestora, cetatea Râșnov și Biserica Evanghelică. Pe lângă asta observăm și foarte multe case decorate în stil eclectic, dar și art nouveau aici. Este un bun punct de plecare în călătoria voastră. Mai mult decât atât, dacă veniți cu mașina, aveți și o parcare subterană gratuită chiar sub piață. Cu o istorie veche de peste 700 de ani, Biserica Evanghelică a fost construită în secolul al XIV-lea, pe la începutul acestuia, în forma unei bazilici romanice, ulterior fiind fortificată în stil gotic. Ea a fost lăcaș de cult pentru sașii evanghelici în urma reformei religioase și, deși a fost afectată de-a lungul timpului de incendii și cutremure, ea a fost restaurată relativ recent, mai exact în 2010, având astăzi un altar nou în care puteți vedea o clonă a tabloului Cina cea de taina lui Leonardo da Vinci, pe care puteți să-l vedeți în original în Milano. Intrarea este gratuită, iar programul de vizitare diferă de cel de pe Google. Și pe măsură ce ne plimbam pe aici prin centrul vechi, am simțit un miros de prăjituri și n-am putut rezista, a trebuit să intrăm. Așa am ajuns la brutăria Radzor, unde am plecat cu o sacoșă plină de plăcinte, care apropo sunt și foarte bune. Așadar, dacă vreți să luați o gustare, mergeți acolo. Cea mai mare atracție a orașului este cetatea Râșnov, care este o fortăreață de tip castel care servea în trecut cu scop de adăpost în timpul invaziilor. Poziția sa este una strategică, întrucât a fost menită să protejeze împotriva armatelor invadatoare venite din pasul Bran către Brașov. Are o suprafață de nici mai mult, nici mai puțin de 3500 de metri pătrați. Pentru o cetate medievală era destul de mare la vremea sa. Se crede că ar fi fost construită în anii 1200, în timpul cavalerilor teutoni, însă nu există nicio dovadă arheologică în acest sens. Prima sa menționare este de fapt în 1331 sub numele de Rosenau, care este numele în germană a orașului Râșnov. Deși a rezistat cu succes împotriva invaziilor tătarilor, valahilor și turcilor, au fost alte episoade negre care i-au pus capăt, printre care putem enumera ciuma, un incendiu și un cutremur, ajungând să fie în paragină până în anul 1850. Ea a fost parțial restaurată în 1956, iar în anul 2000 un antreprenor italian a cumpărat-o și a restaurat-o, transformând-o într-o atracție turistică, distrugând și construind alte părți în cetate. Din 2008 este din nou în posesia orașului Râșnov, iar de atunci se demarează mai multe lucrări de restaurare care nu s-au sfârșit nici până în ziua de astăzi. De asta, dacă veniți, veți putea vizita doar partea interioară.
Accesul până la cetate nu este permis cu mașina, însă o puteți lăsa într-o parcare lângă restaurantul sub cetate, iar de aici aveți 3 posibilități de a urca până sus. O posibilitate este să luați o cursă cu un trenuleț ca acesta, care costă 14 lei de persoană. O alternativă mai sănătoasă atât pentru voi cât și pentru portofelul vostru este cu siguranță să mergeți pe jos. E vorba de un drum de 15-20 de minute maxim. Sau a treia opțiune ar fi să luați funicularul, care costă 12 lei, care vă va aduce la cealaltă intrare în cetate. O altă atracție pe care ar trebui să o incluzi în itinerariul tău, mai ales dacă ești copii, este bineînțeles Dinopark, unde poți să afli mai multe despre lumea dinozaurilor și chiar poți să fii parte din ea într-un oarecare fel. Intrarea pentru adulți costă 42 de lei, pentru copii 32 de lei dacă au între 3 și 18 ani, iar dacă copiii au sub 3 ani, intră gratuit. Iar după o zi așa de lungă, probabil se va face poftă de niște mâncare tradițională românească sau chiar secuiască. Iar noi o mâncăm la restaurant La Promenada, unde găsiți tot felul de preparate. Eu mi-am luat niște ceafă secuiască în sos de ciuperci cu cartofi zdrobiți, cu bacon și telemea. Am luat și varză călită și Bianca și-a luat un bulț ciobănesc cu cârnați și telemea. Prețurile la mâncare variază între 30 și 50 de lei în medie, iar o băutură costă cam 18-20 de lei. Am ales să ne cazăm într-un tiny house în Râșnov. Se află la doar câteva minute cu mașina de orașul propriu-zis. Dar înainte de a povesti despre cazare, hai să vă spun puțin ce e conceptul de tiny house, despre care sunt sigură că în ultima perioadă ați tot auzit. El a apărut în SUA în timpul crizei financiare, când oamenii nu doar că erau loviți de criză propriu-zis, cât și de catastrofele naturale. Astfel, aveau nevoie de o casă mobilă pe care să o poată lua cu ei oriunde, oricând, rapid. Acest concept a fost preluat și în România odată cu venirea pandemiei, iar astăzi, 2-3 ani mai târziu, găsim o multitudine de astfel de căsuțe, cum este și cea în care suntem noi cazați. Ea se pretează mai mult unui stil de viață minimalist. Astfel avem un pat, o canapeluță, o chicinetă micuță și drăguță, spații de depozitare bine alese și o baie la fel de mică, dar suficientă. Căsuța pe care am ales-o ne-a cucerut cu priveliștea ei și se numește The Tiny House Râșnov. O găsiți în descriere. Și trebuie să vă mai spun un pont, are un ciubăr îndreptat direct către priveliștea de care v-am tot povestit. Ce îmi place foarte mult la Râșnov este că se află în apropiere de foarte multe obiective de interes, chiar și pentru cei cărora le place să facă drumeții. Avem în apropiere atât Parcul Natural Bucegi, cât și Parcul Munții Piatra Craiului. De asta noi astăzi vom porni pe un traseu, pentru că suntem la munte. Unde, Bianca? Către Cabana Mălăiești. E un traseu relativ ușor. Dus faci undeva la 2 ore jumătate, 3 ore, iar întors lumea spune că ar trebui să-l scoți cam la 2 ore. Traseul este marcat cu banda albastră, iar noi am plecat de undeva din Valea Glăjierului. O să lăsăm un link către un pin pe hartă, să vedeți unde puteți lăsa și voi mașina. Da, este drum asfaltat până într-un anumit punct, până în parcarea unde am lăsat-o și noi, dar dacă vreți să mergeți mai mult cu mașina, este și acest drum pietruit pe care îl vedeți în spatele nostru și ca să scurtați traseul. La capătul drumului pietruit veți găsi încă o parcare, unde de altfel trebuie să achitați și taxa de 10 lei pentru intrarea în Parcul Național Bucegi. De ce achitați această taxă? Pentru întreținerea pădurii și a parcului în general și pentru oamenii ce lucrează aici la Salvamont. De altfel, acest tichet de intrare în parc este valabil 3 luni.
Masivul Buceci și-ar fi luat numele de la cuvântul buceag, care este regăsit foarte des în secolul al XVI-lea în scrierile din perioada medievală și care denumesc pădurile de fac, care de altfel acoperă o bună parte din versanții masivului. Parcul Natural Bucegi a fost înființat în anul 2000, când de altfel a devenit și parte din rețeaua națională de arii protejate. Pădurile sale ocupă undeva la 65% din suprafață și predominant găsim aici braz, fagi și molis. Rolul pădurilor de aici este unul dublu. Pe de o parte ajută la economia locală și producția de lemn, iar pe de cealaltă parte ajută la protecția mediului. Punctul unde am ajuns noi astăzi, Cabana Mălăiești, a fost construită în 1882 și aici dispuneți de mai multe facilități. Dacă vreți să luați o pauză de masă, există preparate tradiționale, o ciorbă costă 20 de lei, un fel principal 30 de lei. Există mese atât înăuntru cât și afară, unde vă puteți bucura și de peisaj, bineînțeles, însă să știți că nu prea găsiți locuri, mai ales dacă nu veniți foarte dimineață. Pe lângă asta există și toalete, dar puteți să vă și cazați, pentru că sunt multe trasee care continuă de aici, unde ai nevoie de o pauză. După 3 ore jumătate am ajuns într-un final, însă 3 ore jumătate pline de multe pauze în care am oprit să filmăm, să vedem cât mai mult din peisajul frumos de pe drum. Ca să vă întrebați, traseul poate fi făcut atât cu copii cât și cu animale de companie. Am văzut foarte multă lume care mergea cu ambele, însă să țineți minte că există acele porțiuni care vă solicită fizic mai mult. O altă atracție din apropierea Râșnovului este Parcul Național Piatra Craiului, care a devenit parc printr-o decizie a Consiliului de Miniștri în anul 1938, urmând ca acesta de-a lungul timpului să-și mărească area din ce în ce mai mult, iar în 1990 să devină chiar arie protejată, găzduind foarte multe specii de animale carnivore, cum ar fi urși, lupi sau râși. Parcul este caracterizat de vârfuri înalte și abrupte la altitudini de peste 2000 de metri, cheiuri, cum ar fi cheile Zărneștiului, sau zone karstice, cum ar fi prăpăstiile Zărneștiului, care s-au format datorită eroziunii stâncilor calcaroase de-a lungul timpului. Parcul poate fi vizitat cu tur ghidat sau individual, fiind marcate 42 de trasee pentru drumeții și 11 pentru cicloturism. Noi astăzi vom face traseul marcat cu cruce roșie, care duce până la Cabana Curmătura prin prăpăstiile Zărneștiului. Înainte de a pleca la drum, trebuie să achitați o taxă de 10 lei, care poate fi plătită fie online, fie în Zărnești, fie prin SMS. Turiștii descriu acest traseu ca pe o plimbare mai degrabă decât pe o drumeție și, sincer, mie mi se pare că seamănă foarte mult cu cheile Vicazului dacă ai putea să le faci pe jos, pentru că este acest relief cu stâncile care parcă au fost tăiate la mijloc. După 45 de minute am terminat traseul prin prăpăstile Zărneștiului. Traseul ar continua în mod normal până la Cabana Curmătura, însă noi nu vom ajunge astăzi pentru că suntem limitați de timp, poate reușim să-l facem altă dată. Într-adevăr a fost mai mult o plimbare decât o drumeție, pentru că nu ne-a solicitat deloc fizic, așadar dacă vă întrebați dacă puteți veni aici cu copii sau animale de companie, nu ar trebui să vă faceți griji pentru că este un drum foarte plăcut. Tot în Parcul Național Piatra Craiului vei găsi și circuitul turistic Satul de la Munte, care te va plimba printre gospodăriile oamenilor din satele Peștera și Măgura. Noi ne aflăm acum în satul Măgura, care este un colț de lume ce și-a păstrat încă autenticitatea și tradițiile de odinioară.
O autoare britanică de cărți pentru copii, în prezent rezidentă a satului, spune despre acesta că este o potrivire perfectă pentru aceia care caută liniște, munți, sălbăticie și păduri. În continuarea traseului Satul de la Munte avem peștera, care ne impresionează cu această priveliște minunată către crestele munților Bucegi, unde putem vedea chiar și vârful Omu, cel mai înalt vârf de pe acești munți. În completarea acestei priveliști sunt și munții Piatra Craiului, care se văd dintr-o altă perspectivă. Satul în sine nu reprezintă o activitate prea interesantă, însă drumul până aici este cel care te cucerește. Cu o precizare: dacă pleci din Măgura, mai bine ai merge pe jos, pentru că traseul durează cam o oră. Dacă mergi cu mașina, asigură-te că ai una destul de înaltă, pentru că așa drum nu este potrivit pentru nicio mașină mică sau cu garda joasă. Totuși, există o alternativă și cu mașina, asta dacă vii din Moeciu, pentru că drumul de acolo este asfaltat. Și cam asta a fost aventura noastră. Ne-a fost dor să ne plimbăm prin țara noastră, pentru că sunt foarte multe locuri frumoase ce așteaptă să fie descoperite, iar acest traseu a fost minunat. Până data viitoare, nu uitați să ne dați un like, să dați subscribe și apăsați clopoțelul de notificări ca să fiți la curent cu tot ceea ce postăm. Dați un share cu prietenii și ne vedem data viitoare. Curând! Pa!